Svetlana Chicu își adună prietenele în fiecare săptămână ca să confecționeze ceva împreună. Bijuterii, păpuși, suvenire, decorațiuni și multe alte lucruri handmade. Atmosferă caldă și fete deosebite am văzut când am mers la șezătoare la Svetlana și am vrut să vi le arătăm pe toate și vouă în acest reportaj. Eu, fiind mămică tânără, cu copil acasă, nu prea am posibilitatea să comunic cu alte mămici și mă gândeam că cel mai mult ce mie îmi lipsea asta să am cu cine sta de vorbă, să am cu cine petrece timp. Și atunci prietena mea, Taniușa, zice, hai să facem șezătorile, hai că eu te ajut, eu te susțin, hai să facem. Și așa am început. Am zis că vă invit în fiecare miercuri și așa și scrie pe Facebook, în fiecare miercuri sunteți bineveniți să veniți. Am pus special un timp mai îndelungat, de la 10 la 2, pentru ca să reușiți să veniți, să reușiți să plecați cu copii. Dacă este nevoie, veniți cu copii, totdeauna am avut beluși pe aici care ne-au ajutat. Unele dintre voi ne cunoaștem mai de mult, altele am făcut cunoștință astăzi, da? Și cred că cel mai mult mă ajută ce ține de lucru manual, cel mai mult ceea ce noi facem aici. Ne ajută Nadiușa, ea locuiește chiar peste perete, deci noi am făcut cunoștință și de fapt șezătorile ne-au prietenit. Eu încă o descoper pe prietena asta nouă a mea, eu încă o descoper, fiindcă de fiecare dată eu aflu ceva nou despre ea. Pe lângă faptul că Nadejdei îi place și îi reușește să creeze lucruri handmade deosebite, ea mai și pictează. Este autoarea ilustrațiilor mai multor cărți pentru copii, iar periodic desenează pagini într-o revistă din Moldova. Nadiușa vine aseară la mine și zice, eu am o idee ce să facem mâine la șezătoare. Și mi-a dus schema cu niște motănei. Vedeți motănei? V-am arătat. Și uite, ei pui, uite așa, îi faci din stofă, îi umple și pui, uite așa, și se primește o inimă din 2 motănei. Nu știu, mie mi-a plăcut foarte mult. Și mai ales dacă alegi 2 stofe de culori diferite și le combini, s-ar primi ceva foarte frumos. Și ghirlande, deci ceea ce eu m-am apucat să fac, deci se vede doar un pic aici, uitați-vă ce fain să privesc, fetelor. Din carton colorat și coasem cu o panglică mică ca să nu se încălcească prea tare. Și facem ghirlande și le vom atârna aici. Va fi frumos. Tatiana este prietena Svetlanei încă din copilărie. Au multe în comun, iar pasiunea pentru a confecționa diverse lucruri și încurajarea sau inspirarea femeilor sunt direcțiile în care gândesc la fel. La multe lucruri am visat împreună și cred că deja vă puteți da seama că Svetlana este un generator de idei cu multă inspirație și când au început șezătorile a fost mare inspirație chiar pentru mine personal. Cred că în anul acela am croșetat vreo 15 berete. Nu mă puteam opri din croșetat. Cum găseam o secundă liberă, luam ața și croșetam. Și mi-am adus aminte de ani de școală când și coseam și croșetam și confecționam diferite lucruri. Și într-adevăr întâlnirile astea sunt o mare încurajare pentru toți noi, cred că. Și tot un lucru deosebit a fost, noi ambele am citit o carte de o autoare canadiană, Anne Voskamp, și am aflat despre doamna aceea că împreună cu alte doamne are un impact foarte mare în toată lumea și împarte din ceea ce are ea cu alte femei. Și atunci și noi undeva am avut acest gând că am vrea să împărțim din ceea ce avem cu femeile din Moldova. Și Svetlana de mult a avut în sufletul ei, în mintea ei, cuvântul inspirație și s-a gândit, hai să numim ceea ce facem inspirații pentru femei. Și a început un grup pe Facebook unde treptat s-au alăturat multe femei și ne-am gândit, hai să facem și niște întâlniri offline pentru sufletul femeii și să abordăm diferite subiecte și să le facem cât mai creativ ca să fie cât mai bine pentru femeile noastre din Moldova și să vedem ce o să fie mai departe. Da, de fapt, șezătoarea este, cred că primul început din visul mare pe care l-am eu de mulți ani. Totdeauna mi-am dorit să nu părăsesc țara, să fiu în țară și să contribu cu ceva ca țara noastră să fie un loc mai bun.
Svetlana, Stella și Tabita reprezintă 3 generații, sunt bunică, mamă și nepoată și vin la aceste șezători ca să facă păpuși, bijuterii și multe alte lucruri interesante, dar și să-i cultive micuței pasiunea pentru a coase, a croșeta și a confecționa lucruri manuale, care sunt cele mai prețioase și apreciate în zilele noastre, după cum menționează ele. De cât timp veniți aici și ce faceți? Ce vă place să faceți aici? Eu vin, să zicem că cel mai des am început să vin toamna aceasta și îmi place, am fost atras mai mult de ideea că am început să confecționeze păpuși. Eu până acum confecționam bijuterii și m-am plictisit și când am auzit de păpuși, întâi am început și am făcut una singurică acasă, pe urmă am venit deja la șezătoare și asta e prima păpușă care am făcut-o la șezătoare și iată, pe aceasta am făcut-o singurică acasă, în stil național, am brodat totul cu mâna mea, păpușa tot eu am făcut-o și încă o hăinuță, o cămașă am brodat singurică. Mi-a plăcut ideea cu păpușile și vreau să mai vin și să mai facem lucruri interesante pentru că aici este comunicare de suflet și se încurajează lucrul manual și facem asta pentru sufletul nostru. Aceste șezători sunt deosebite nu doar pentru faptul că adună femei iscusite și talentate, adună generații și păstrează tradiții și obiceiuri. Mai nou, aceste șezători atrag și femei de alte naționalități stabile în Moldova. Eu sunt din SUA, eu sunt din Los Angeles, California. Eu am venit în Moldova de 10 ani în urmă, dar eu am locuit în nord Moldovei, în Briceni. Acum eu locuiesc în Chișinău de 4 ani. Tereza, spune-ne de cât timp vii la aceste șezători? Eu am venit numai de 2 ori, dar eu am cunoscut cu Svetlana de 4 ani. Îmi place să cos. Eu am făcut asta e prosop pentru băieții mei, dinozaur, și asta dinozaur. Și pentru supereroi. Îmi place să învăț ceva nou. Fetele sunt aici foarte talentate. Aici oamenii sunt primitori. Când mergeți acasă la cineva, este masă mare. Femeie făcut ceva foarte gustoasă. Am învățat să pregătit mâncare aici. La șezătoare la Svetlana s-au confecționat până acum cele mai diverse lucruri, de la păpuși pentru decorul casei și pentru copii, la ghirlande, bijuterii, tablouri, broderii, fulare, căciuri și multe alte obiecte diverse. Pentru următoarele șezători, femeile preconizează să învețe să brodeze și să coase ei. Dacă sunteți interesate să învățați, dar și să vă faceți noi prietene, Svetlana vă așteaptă în fiecare zi de miercuri.